Da. Asta este. Ce să faci? Ce e de zis după meci? Aveam amintire plăcută la ultima partidă pe care am jucat-o aici ca și antrenor. Câștigasem cu Craiova 3-2 și aproape repriză 10 oameni, dar astă seară a fost invers, am pierdut și sincer, după cum am jucat în prima repriză, de fapt, nu am jucat aproape nimic, chiar nu pot să emis pretenții. Da, cei de la Rapid au marcat 2 goluri și au mai creat ocazii. Am făcut, într-adevăr, și anumite schimbări în primul 11, pentru că am fost nevoit să fac acele schimbări, problemele medicale pe care le-am avut în zilele premergătoare acestui joc și chiar nu puteam să forțez anumiți jucători. Dar și jucătorii care au intrat în teren din primul minut trebuiau să profite de șansa pe care le-am acordat-o și să fie mult mai responsabili. Sau această șansă, așa cum am spus, pe care le-am acordat-o, trebuia să țină de ea. Unii dintre ei nu au făcut-o. Am fost nevoit să fac schimbări 3 la pauză. Repriza a doua am încercat, am echilibrat puțin jocul. Cei de la Rapid au mai avut și 2-3 contraatacuri, iar greșeli mari ale noastre. În rest, am echilibrat. Am avut și o posesie destul de bună, dar foarte puțin. Adică este foarte puțin. Poți să câștigi și te înjurești dacă nu pui probleme adversarului, așa cum am făcut-o noi, în special în prima repriză. Deci este o victorie meritată a Rapidului. Cine vă dezamăgit așa cel mai tare și... Anumiți jucători știu ei foarte bine, pentru că am discutat și acum după joc și știu ei foarte bine cei care sunt. Deci 16 puncte până acum, cum se vede mai departe? Poftim? Doar 16 puncte până acum. Da. Cum se vede mai departe lupta pentru menținerea în Liga 1? Păi, e foarte greu. Știam de la început, când am venit la Buzău, Gloria Buzău era pe ultimul loc. Suntem și în acest moment. Am făcut anumite puncte într-o perioadă destul de scurtă. Echipa a avut o reacție și a avut evoluții bune și aici mă gândesc inclusiv la jocurile, nu doar cel de la Arad, unde am pierdut, zic eu, dintr-o mare prostie a noastră, un autogol după ocazii imense pe care le-am avut. Acasă cu CFR Cluj, că știți foarte bine, inclusiv Dan Petrescu a spus că au câștigat cu mare noroc pentru că nu au avut absolut nicio ocazie, dar noi le-am dat o pasă frumoasă să ne bage în poartă. După aceea s-a întâmplat și cu Dinamo același lucru, după o evoluție foarte bună a noastră, cu prima repriză foarte, foarte bună, cu ocazii, bară și repriza a doua, singur cu portarul, multe situații de a marca, Dinamo nu și-a creat absolut nimic. Am pierdut și acel joc. Iar în această seară, așa cum am spus, pentru că sunt un antrenor și o persoană realistă, nu meritam mai mult decât ce ar atâta de la finalul jocului. Dar sigur, știam unde vin, va fi foarte greu. Așa cum am promis, voi face tot ce depinde de mine să rămânem în prima ligă. Nu este așa ușor, dar nici ceva de domeniu fantastic, pentru că sunt foarte puține puncte între noi și cele din fața noastră. Cred că sunt cel puțin 4 echipe sau 5. Dacă s-ar înjumătăți acum, cred că stăm la 3 puncte de ele, la un punct de Botoșani. Deci nu este absolut nimic pierdut. Și acum am spus, voi face tot ce depinde de mine să rămânem în prima ligă. Sper ca și oamenii care conduc destinele acestui club să fie pe aceeași lungime de undă cu mine. Dacă se dorește ca această echipă să rămână în prima ligă. Dacă nu se dorește, îmi voi face meseria, așa cum știu, să o fac și moment. Dar ce v-a transmis conducerea despre chestia asta? Dacă Nu mi-a transmis nimic. Aș vrea să-mi transmit pe ceva, dar nu. Nu ați avut un dialog, o discuție legată de foarte mult. Ar trebui mai multă implicare din partea Comisiei. Înțelegeți ce vreți. În iarnă am așteptat jucători. Dacă vreți să vă spun mai multe, o să vă spun mai multe după jocul cu Craiova de sâmbătă. E posibil să și renunțați? Nu. De ce? Nu. Mai nu renunță Guardiola, care... Din cauza acestei lipse de dialog. Guardiola are cei mai mulți bani din lume, ca și echipă. Are aduce cei mai mari jucători din lume și nu câștigă de 10 meciuri. Eu am câștigat acum 3 jocuri. Am pierdut cu Dinamo și cu Rapid. 2 echipe cu... Cei de la Rapid cred că au... 2 jucători cred că au bugetul nostru pe o lună. Cât câștigă cei 2 jucători pe lună, câștigă toată echipa mea într-o lună. Cam asta este diferența și condițiile pe care le au cei de la
de la Rapid. Acum vorbim de adversarul din această seară. Dar simțiți cumva conducere că, să oare, plecați? simțiți cumva că s-a distanțat cumva conducerea de dumneavoastră? Sau V-am spus, și vorbim Înțeleg. mai multe la ultimul lucru. Nu s-a distanțat nimeni. V-am spus exact ceea ce gândesc și mă cunoașteți foarte bine. În România, în fotbalul nostru, dacă vorbești și spui ceea ce gândești, se spune că ești, nu știu dacă pot să folosesc cuvântul, pot să-l folosesc? Nu e vreo prostie. Se numește că ori ești rău, ori ești al drept. Se spune, nu? Dacă nu vorbești, ești luat de fraier. Dacă nu spui adevăr, nu spui realitatea, cu ce te confrunți. Dacă vai spune cu ce mă confrunt eu, zi de zi, ar trebui să stăm vreo 2 ore să vă explic, să vă spun. Dar dacă va fi cazul, va fi nevoie, eu să vă invit să stați cu mine pe 2 zile la Buzău, să vedeți cam cum decurg lucrurile. Optimism există la fel de mult și din partea jucătorilor, Din partea mea? din partea Și dumneavoastră. jucătorii, sigur, jucătorii sunt profesioniști, trebuie să-și facă datoria. Dar am demonstrat acest lucru. Luați jocurile anterioare. Am spus, în afară de prima repriză din această seară. Probabil e cea mai proastă repriză pe care am făcut-o de când sunt antrenor la Gloria Buzău. Spuneați de anumiți jucători care nu vor mai primi șanse, înseamnă că ați controlat deja, aveți în minte deja lista Da. plecările în această sigur. iarnă? Lista Da, neagră? bineînțeles. Nu lista neagră, că nu facem liste negre. Nu, asta se întâmplă la toate echipele. Și de ce ați mai avea Echipe. nevoie? De foarte multe lucruri. Cam de ce are nevoie o echipă de fotbal de prima ligă? Dacă vrem în prima ligă. Dacă nu putem, atunci trebuie să lăsăm pe altcineva, pe alții care pot să facă lucrul ăsta. De ce să încurcăm anumite echipe? Pentru că e păcat. Sincer. Vreți să vă spun mai multe? V-am spus. după Jocul cu Craiova, vă spun mai multe. Vă detaliez dacă vreți. Da? mulțumim, Și eu vă mulțumesc. Seara frumoasă. Nu e așa? Sau că spui ești al dracu, dacă nu spui ești luat de fraier. Dar ce dracu? Și toate să sparg din capul. Vă doresc o seară frumoasă, ne-am furat și eu am făcut de la Rapid, dacă m-au văzut.